Speoturismul este una dintre formele de turism care valorifică potențialul geologic, speofaunistic și speopeisagistic din zona Banatului. Cele mai cunoscute și vizitate peșteri și avene pe care le întâlnim în rezervația naturală Cheile Nerei sunt Peștera Ponor Plopa, Dubova, Peștera Boilor, Gaura Porcariului și Sfânta Elena. Ele se întind de pe Cheile Nerei pe Valea Minișului până în Munții Aninei. Peșterile sunt mari și mijlocii, iar pentru accesul la ele se parcurg drumuri pitorești prin pădure. În aceste peșteri întâlnim stalactite și coloane uriașe, numeroase speleoteme, sisteme întortocheate de galerii și săli formate în urma unor captări karstice succesive. Sunt de o importanță majoră ce se datorează unei faune rare, formată din specii de diptere, dar și specii troglobionte și troglofile, cât și din punct de vedere al hidrologiei karstice.